Hei și bună tuturor, bine m-am găsit la un nou videoclip. Astăzi avem un brawler care l-am primit alaltă ieri de-abia și uitați-l, e frumos, l-am făcut și rang 20, lejer. Să vedem dacă joc și Eddie. N-am video, l-aveți în descriere. Deci, să-i dăm bătaie. Pe meci, Eddie vrea să joace, jucăm un solo showdown cu Jackie. Sper să vă placă Jackie-ul, cum l-am luat. Nu vreau să vă zic ce bulan am avut. Vreți să vă zic de ce? Uitați, am avut o vrălboxă, da? Dar bă, nu-mi pică nimic din ele, da? Uitați-vă ce mi-a picat. Nu-mi primă nimic. A doilea am zis, bă, da, nu-mi primă mi-a picat. Nici la a doilea am pică. Și sora mea l-a deschis. Și am fost pe mine. Forță. Foarte bucuros. Acest videoclip va avea cel mai frumoase vorbe a mele. Vreți să vă zic de ce? E fericire pentru mine. În acea zi aplicat și la un prieten. Asta aveți și canalul lui în descriere. Ok, să verificăm bușoanele. Hop. O să vă întreb ceva de câte ori am spus ok în episodul ăsta. Mă întreb. Shelly-ul tău, băi. Shelly nu mai da. Să avem grijă, să avem grijă. Păcat că n-ați spus cum jucam eu la 0 trofei. Jackie, Coceanu. Da. Da, ok, bro. Ok, îmi place. Nu-mi place nimic. Următorul videoclip este reglementat cu ce vreți fi, cu fotbal, cu Clash Royale. Pe acest episod, nu știu că n-am mai filmat de mult. Cred că vreți să mai filmez, bă, nu mai trimiteți mesaj, că sunteți enervanți. Așa, luăm el primo și câștigăm. Știu că n-am jucat Jackie prea mult, dar asta nu contează. Vă mirați că m-am chinuit cu Jackie o zi întreagă. Dacă putem așa. Are și GG pe bani. Ok, să vedem. Mă uit pe shop. Să băga PSG Shelly pe shop. Hai pe shop. Putem. Nu, încă nu băgăm bănuți. V-am zis că strângem 10.000 de like-uri. Acum că băgăm puțin. 2 milioane. Și la casă mea, da? Bine, am făcut așa prostii ca mine. Ok, bravo. Bravo, Jessie. Bun. Stai, ciora. Ce gârles. Ce gârles avem. Bun, bun. El primo punch. El campeón. Bravo, gol. Bă, nu e gol, bă. Bine, eu cu el primo, dar câteodată mă încurc. Nu știu cu cine să dau. Sper că ați prins ideea. Trebuie voi așa câteodată unii. Ok, l-am prins pe bul. E gol. Bun. Trebuie să dau pe silențios. Când mine se audă. Când așa las gol. Ok, frumos. Da, să dau pixat. Am avut o ofertă. El pe shop, da? Uitați, pentru cei care nu știu, l-am făcut pe el primo. Power 8. Nu pe episod, l-am făcut eu. Am reușit cumva. Păi și uitați pe coala Nicanta, încă nu s-a scos.
Dacă știți ce înseamnă, scrieți în comentarii. Așa. Meci. Bă, băieți, transferă și clanul, v-am mai zis. Clasa 4-a. Poate cine dorește, dar încă nu vă dau știu, dar comentarii că sunteți abonat. De-a meu, de-a lui Bercea. Da. Frumos meci. Nu de-a lui Bercea. Nu știu, eu sunt prieten care îmi place foarte mult Bercea. De asta așa că sunt numele Bercea pe YouTube. Pe gol, am luat și de asta îmi place mie, că n-am folosit degetul. Țigani! Până asta. Bum, bravo! Thank you. Thank you very much. Bă. Trebuie să dăm gol. Come on, bro, come on. Nu ne-a ieșit. Bravo, Ricochet. Atâta vreau să mai văd. M-a bătut Mortis sau... Da, Mortis m-a bătut. Nu mai facem reacții. Mi-a zis un coleg mai v-am zis pe alte episoade. După noi trebuie să vă arătăm. Nu știu când îi dă gol Mortis ăla. Nu, bravo, Rico, fugi gheze cu tău. Și va bine, Rico. Bă, era în poartă, scrieți în comentarii dacă aia a fost în poartă. Scrieți în comentarii. Era în poartă, boss. Bă, era în poartă. Scrieți în comentarii dacă aia n-a fost în poartă. Aici față. E gol, dă-i gol, Rico. Rico, dă-i. Rico. Nu. Bă, dacă nu era gol, ziceți, scrieți în comentarii, bă. Nu băieți. Bă, nu vrea să vă dar ăla era gol. Hai să lăsăm vorba de asta. Da. Nu știu ce a fost în capul la Supercell acolo. E Supercell mai... What? Bă, bine că jocați cu mine. Bine, mă, bravo. Ce bun sunteți. Ce vă rupeți. Bravo, Rico. Nu știu mai super acolo. Așa să lăsăm acolo. Bă, puteam să intru cu mine la Barça. Cine a fost acolo, dar merită. Am jucat bine sunt de aia. Sau cine a fost, hai să văd cine a fost al player. Nu Leaderboards. V-am promis să vă arăt clan, nu stați vi-l arăt. Stați, clasa 4-a. Stați. Da, sunt de prieteni. Numai că pe ăștia doi. Nu, ăsta. Și cu ăsta eu nu-i cunosc. Ăsta este unul cu 18 trofee. Puteți intra în clanul lui dacă doriți. Ok. Bă, băieți, încheiem episodul. Mai dăm vreo 3 meciuri. 3 meciani. Să vă duc la cameră cu vorbești mame la telefon. Eu nu sunt băiat mare. Doar am 15 ani, atâta. La mea am 15 ani. Cred că nu vă zic. Nu. Asta e între mine. Pentru cei care mă cunosc, cred că știu câți ani am. Sunt abonați aici care mă cunosc. I-am rugat să se aboneze.
frumos în partea mea, m-am ferit bine. Nu știu ce caută cu el primă pe harta asta. Bă, parcă aș fi live, bă. Parcă aș fi colo. Bine că mă săriți pe mine, mă. Bravo, mă. Adică țină. Bam. Rog. Să vezi bata aici tu. Băi, am niște scheme în cap cu Mortis. Am niște scheme în cap cu Mortis acum. Să știi că nu știu eu filmez de telefon. Nu folosesc o viziune, am aplicația mea. Nu o aplicație. Bun, ok. Cum băiețaia, bă, da, bă, așa. Doamne, mersi. Sper să am bine în Mortis, nu vreau să iar. Nu, am jucat rău. Am muscat rău. Rău de tot. Bine, foarte pe Bibi. E ok. Ok, asta. Acum vreau un pic să mersi că le spate acolo. Oleacă, mă. Mai mult nu puteam. Dar nu de ce nu poate, mă? De ce? Pentru cei care au scheme în asta, sper că învățați foarte bine cu șoartene, nu-i corect, boss. Joacă bine ăstea, dar și noi jucăm bine. Și noi jucăm bine. Dați-i, bă, bine! Bă, nu fie noob, bă. Nu fie noob. Bine, nu fie. Te rog. N-ada acolo. Vedeți? Vedeți? Nu trebuie să ai pitel. Fiecare mic. Joam meci, eu cu Poco, ei cu Leon, Spike. Ok. Mergi. Bă, băieți, e greu de jucat la meciul ăsta. Apărați, băieții bine, apărați. Bine, bravo, forță pe Spike Predator. Forță, băieți, forță. Mă pierde cu sezonul cam mult. Să-i văd ce, cât am la 21. 1, 2, 3 până acum, 3. 3 ori 70. Vine 128 de trofee. Da. Cam aici încheiem și noi episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share și subscribe. Dacă vă plac seriile cu seria aceasta de Brawl Stars, vă rog să mai scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți să filmez. Știți? Sper să vă placă ce filmez. Dacă nu, scrieți în comentarii. Dacă nu schimbăm jocurile, știți? Pa!